Shalom, shalom tuturor, multă pace. Sunt de data aceasta în Carmiel cu Moshe, așa-l cheamă, pe directorul de la OMIA. Este organizația One Middle East, despre care am vorbit și pentru care mulți dintre dumneavoastră ați donat bani pentru armată, pentru cei nevoiași. Așa că o să rog acum să ne spună proiectele lunii octombrie. Hi, I'm very happy that I can be here and share with you what we plan to do the next month, then also for next year. We have some classes that you'll be giving for new immigrants in near Tel Aviv, new immigrants that came to Israel, and through these classes they can have some connections. And we had this before, and a couple received the Yeshua, Jesus. So we want to do this more and more. Another thing that we want to do is to help here in the north the soldiers, because more and more soldiers are being called to the north. So we are helping them and the families that were displaced. We are giving monthly more than 100 packages of food. So each package is like $40. So we give like 100 packages food for families that are in need. So these are the main help that we are giving right now, and I hope that you can pray for us, and if God leads you, you can also support us. Thank you very much. Ei, shalom! Acum, de data aceasta, din Haifa, sunt cu fratele Doru, pe care îl știți dintr-un alt episod sau chiar două episoade, probabil că am fost și am slujit în Migdalia, adică în Migdal, lângă Marea Galilei, pentru soldații din Gaza. Deocamdată acolo nu se mai poate, centrul acela este închis pentru o perioadă, însă fratele s-a reprofilat. Așa că o să-l întreb acum și pe urmă o să întorc camera. O să-l întreb care sunt următoarele proiecte pe care le are, pentru că nu s-a pensionat de la voluntariat, da? Imediat, stați aproape. Mă bucur să fim din nou împreună și aceasta este o mare binecuvântare și pentru noi și pentru toți cei care ne văd, pentru că suntem împreună și ne putem bucura. De aceea vă salut cu binecuvântarea lui Dumnezeu asupra fiecăruia. Bun, spuneți-ne acum ce proiecte noi aveți. Da, cu circa 2-3 săptămâni în urmă ne-a sunat cei de la primăria din Haifa. Noi suntem voluntari de la începutul războiului aici și am făcut diverse proiecte, însă acum mai nou ne-a sunat și ne-a spus că aici, în Kiryat Haim, lângă Haifa, s-a făcut un centru în care se adună ajutoare pentru soldații, lejerie intimă și tot ceea ce au nevoie. Ne-a trimis și o listă cu ce trebuie. Apoi, datorită celor care au o inimă bună, am strâns ceva fonduri și deja am mers, am dus acolo o serie de ajutoare. Iar acum, mâine, poimâine, o să mergem iarăși cu alte lucruri. Deci am înțeles că e vorba de lenjerie intimă, probabil pastă de dinți, periuță Da, de dinți, exact. ciorap, dar și mâncare caldă care se face o dată pe săptămână. Da, așa este. Acolo sunt câteva femei cu inimă bună și lucrează ca pentru Domnul, fac și mâncare caldă. Este o atmosferă foarte plăcută în care oamenii se bucură să doneze, iar odată pe săptămână, în general la sfârșitul săptămânii, cam joi, da, vine o mașină cu de acolo de pe graniță, încarcă ce s-a strâns și se duce la soldați. Iar vinerea întotdeauna au o masă caldă pregătită pentru ei. Vrem să vă mulțumim pentru donațiile făcute și vrem să vă spunem că încă este nevoie de ajutor, așa că dacă cuiva îi pune Domnul pe inimă, luați legătura cu noi. O să punem și acum câteva filmulețe și câteva poze de la strângerile de ajutoare de aici, cât și din Carmiel, de unde am fost mai devreme. Fiți binecuvântați cu toții, Daniel Stanger, Elni Flaturs, din Israel, Haifa, de data aceasta.
רבה לבד קריית חיים על התרומה. אנחנו פה צנחנים במילואים, נהנים מאוד מהתרומה שלכם, עזרתם לנו מאוד ואנחנו שמחים מאוד לקבל אותה. תודה רבה ואוהבים, ושתהיה שבת שלום. שבת שלום, אוהבים. שבת שלום, שומרים עליכם מהצפון. אוהבים.